caca capul lui, ia să capul lui, hai să moară familia. Da? Ce filmezi, mă, acolo? Țipă, țipă, țipă. Să moară familia mea. Să moară familia mea. Să mă duc pe gârla, fiindcă sunt un prost. Pe mine scrie un mare... Cântă mai tare, mai tare. Pe mine scrie un mare căcarar. Bă, tu dă-te... De ce dracu filmezi acolo, bă? Să moară vecina, să moară vecina. Sunt prostul satului. Sunt prostul satului. Eu sunt prostul satului și am mâncat căcătului. Eu sunt prostul satului și am făcut o poezie pentru măta, că se știe. Măta a făcut un copilaj. Am secat cu căcat și cu foiniță. Pentru măta în poieniță. Pe celălalt măta o figură. Ca să sară sus. Și să facă. Și să moară amestecată într-un vâlf și cu căcat. Ca să fie plină. O ciocolată mare să fie în gura ei. Băi, ia cu prostul satului. Să moară familia. Melodie, melodie, melodie. Ia sunt prostul satului și-am mâncat satului. Ia sunt prostul satului și-am mâncat satului. Să moară familia, să moară și măta ta. Să moară, hai da, o dracu, să moară, Țipă, țipă. da, să moară, drag mă tare. Ia-o cu tatăl lui, și-am mâncat tatăl lui, era pe baba.